Bună toată lumea, ce faceți, cum sunteți? După cum știți, pe Instagram am postat că am vrut să fac de data asta un Q&A și am primit o grămadă de întrebări. Vă zic foarte sincer că nu m-am uitat printre ele pentru că am vrut să reacționez cumva live pe podcast la ele, că mi se pare că e hazul meu, că nu prea gândesc, adică că nu prea le gândesc înainte și sunt foarte entuziasmată. M-am uitat așa foarte vag să văd așa doar cât le-am făcut screenshot și am citit fără să vreau. Dar am primit o grămadă de întrebări interesante și de-abia aștept să răspundem împreună la ele. Haideți să ne uităm printre ele. Văd aici că una dintre cele mai vrute întrebări sau curiozități ale voastre a fost cum funcționează o relație la distanță și despre cum reușesc să fac o relație la distanță să funcționeze și cred că am destul de multe de spus pe subiectul ăsta, având în vedere că toate relațiile mele, care n-au fost multe, au fost sau s-au transformat în relații la distanță și în unele cazuri am procedat corect, în unele cazuri nu. Am avut și genul de relație la care ne vedeam odată la câteva luni, am avut și genul de relație în care ne vedeam odată la 2 zile, chiar dacă eram în relație la distanță și pot să zic că o relație la distanță e foarte, foarte grea pentru ambele părți. Pentru că e normal ca persoana așa, știi, să-ți dorești așa intimitatea, să-ți dorești persoana de lângă tine, să poți să te vezi cu ea oricând și să nu fie totul plănuit. Și atunci când vă vedeți, cumva se pune așa un blocaj, pentru că, având în vedere că vă vedeți foarte rar, nu sunteți foarte productivi împreună atunci când vă vedeți, pentru că încercați să make up for the time you lost și pur și simplu asta e o chestie destul de nasoală, pentru că cumva țin minte așa când mai venea prietenul meu la mine la facultate, cumva nu mă mai duceam la cursuri și chestii, stăteam cu el toată ziua, cumva că nu ne-am mai văzut de mult și asta nu e un lucru bun. Într-adevăr, o relație la distanță e foarte grea, deci acum am intrat așa în cel mai popular topic și am intrat așa în forță. O relație la distanță e foarte grea și, honestly, nu am găsit încă secretul și nu știu exact cum funcționează. We're trying, chiar încercăm, dar cred că cel mai important lucru pe care poți să-l ai într-o relație la distanță e încrederea și să ai încredere în persoana de lângă tine, pentru că, honestly, fără ea, cred că o iei razna, adică dacă pe lângă faptul că nu vă vedeți și așa, tu stai acasă sau cealaltă persoană stă acasă și vă faceți gânduri că Xulescu ce face, Xuleasca ce face, ce nu-mi răspunde la mesaje, cine știe, poate face vreo prostie sau ceva de genul ăsta, e doomed to be done, efectiv, nu o să funcționeze. Deci cred că chestia asta cu încrederea e cea mai importantă. Bună. Și chiar consider că încrederea într-o persoană e oricum așa overall unul dintre cele mai importante lucruri, dar asta nu e un lucru pe care, adică nu e genul de lucru pe care eu pot să vă sfătuiesc să-l faceți și pur și simplu, da, ce idee bună, să încep să am încredere în persoana respectivă. Încrederea e un lucru care se earn, adică you have to earn it și trebuie să-l arăți mai departe, că să-l și dobândești față de persoana de lângă tine, adică să-i dovedești că ești o persoană trustworthy, nu neapărat să-i dovedești, că nu, să zicem că n-am fi în poziția să dovedim, dar măcar să-i arătăm. Și da, honestly, cam ăsta e răspunsul meu. E foarte grea, nu am găsit încă secretul, dar consider că încrederea e cheia succesului, care e, sincer, și cel mai nașpa răspuns, pentru că nu e o soluție rapidă, așa, pe care, da, o să am încredere. Super, dorm bine în seara asta, nu știu ce. Și e destul de complicat. A doua întrebare pe care am primit-o a fost care crezi că este life advice-ul sau motto-ul central al vieții tale? A saying that guides you. Honestly, nu știu exact. Una dintre ele este nu fi prea concentrată, acum încerc să o traduc așa din engleză, nu fi prea concentrată pe ce crede lumea din jurul tău sau ce așteptare are lumea din jurul tău asupra ta, încât să te pierzi pe tine. Cred că despre asta am vorbit și în penultimul episod din podcast și mi se pare că uneori oamenii se așteaptă, au niște așteptări de la noi atât de mari, încât noi pierdem pur și simplu ființa noastră și în același timp consider că noi, cel puțin la vârsta asta, trebuie să ne distrăm și e foarte important să ne facem experiențe noi ca să ne creăm cumva o personalitate și să știm exact ce vrem să facem. Dar, din nou, nu este cel mai ușor așa răspuns de vă zic sau mi-l zic eu mie și gata, putem să-l facem. Ar fi așa de ușor dacă aș putea să-mi urmez propriile sfaturi, dar știți cum se zice, fă ce spune popa, nu ce face popa. Și da, cam asta ar fi, pentru că am fost pusă în multe poziții în care pur și simplu am simțit că m-am pierdut pe mine și nu mai știam cine sunt.
Și cred că foarte multă lume, mai ales la vârsta asta, e pusă în poziția asta, de la grupuri de prieteni, de la părinți, de la școală, de la facultate, de la profesori, de la whatever. Uneori se pun anumite așteptări așa sociale asupra ta și cumva te pierzi tu în chestia asta. Trebuie să amintești mereu cine ești tu și ce-ți dorești și ce vrei tu. Și cum am zis și în fostul episod din podcast, faceți mereu orice se poate să fiți fericite și trebuie cumva să învățăm să ne punem pe noi pe primul loc. Uitați, apropo de relație, că vorbeam înainte, dacă voi nu vă puneți pe voi pe primul loc, nu o să puteți să iubiți pe cineva cu adevărat. Era la un moment dat într-un serial, nu mai știu exact care serial, că le-am văzut pe toate, if you don't love yourself, you cannot love somebody, ceva de genul ăsta, în care mereu trebuie să ne punem pe noi pe primul loc, pentru că dacă noi suntem pe primul loc și noi suntem cea mai bună varianta noastră, atunci noi putem să iubim și să dăruim oamenilor cea mai bună varianta noastră și oamenii se pot bucura de varianta asta foarte bună a noastră. Și da, din nou, e mai ușor de spus decât de făcut și nu e așa o chestie easily done, dar este un lucru pe care eu încerc foarte tare să-l fac și pot să zic așa că este un motto al meu pe care încerc să-l urmez pe cât posibil, deși nu totdeauna este posibil, pentru că totuși suntem oameni, greșim, uneori punem alți oameni pe primul loc, că fie că e familie, fie că e relație, fie că sunt prieteni. Și asta e normal, se mai întâmplă. Sunt momente și momente la care trebuie cumva să le calculăm și să vedem așa care ar fi soluția potrivită pentru momentul ăsta, dar în general încerc să mă aleg pe mine pe primul loc, pentru că așa știu că am și cel mai mult de oferit. O altă întrebare pe care am primit-o, văd aici, este how to find your style. Honestly, nu știu cum să vă zic, pentru că dacă vă uitați la orice poze cu mine din trecut sau pe Instagram, bine, nu mai sunt acum pe Instagram, dar era înainte, cred că am făcut și un video pe TikTok, am trecut prin foarte multe faze când vine vorba de stil, foarte multe dintre ele fiind aproape odioase, dar honestly, eu mi-am găsit stilul meu vestimentar pur și simplu încercând absolut tot ce se poate încerca și pur și simplu le puneam pe mine și vedeam ce-mi vine, ce nu-mi vine, mă uitam. N-am fost neapărat genul de om care se inspiră, pentru că sunt un pic leneșă pentru chestia asta, să stau așa pe Pinterest să mă uit la lume, pentru că pur și simplu n-am răbdare. Dar dacă am văzut ceva, la un moment dat mi-a sărit în ochi și mi-a plăcut, am încercat să văd dacă mi se potrivește și... Bine, poate asta sună așa și puțin, cum să zic, privileged, că am avut oportunitatea să pot încerca toate lucrurile astea ca să văd ce mi se potrivește, dar în principiu nu trebuie să vă fie frică de nimic și pur și simplu dacă nu ți se potrivește nu e cea mai mare problemă, hainele se pot da înapoi, hainele se pot vinde mai departe, hainele se pot stiliza într-un mod diferit și poate dintr-un tricou alb simplu sau o pereche de bluși poți să faci 100 de outfit-uri în 1000 de stiluri diferite și așa mai departe. Și da, cred că ăsta e cel mai bun sfat, e să încerci tu chestii și să te plimbi pe stradă și să vezi așa în ce te simți tu cel mai confortabil, în ce te simți tu cel mai bine, în ce te simți tu cel mai confident și simți că outfit-ul respectiv și machiajul respectiv, stilul respectiv te face pe tine să mergi cu spatele drept pe stradă și să te simți așa foarte bine. Și cred că ăsta ar fi sfatul meu pentru cineva care își caută stilul. E pur și simplu să încerce, mai ales că suntem încă atât de tineri și putem să încercăm toate chestiile, nu trebuie să intrăm într-o căsuță, stilurile se schimbă, trendurile se schimbă, chiar dacă nu sunt eu o mare fan a trendurilor, desigur că se mai întâmplă să le urmez și eu, ca toată lumea și da, cam asta este ce aș putea spune despre acest subiect. O altă întrebare care mi se pare mie așa foarte reprezentativă este cum treci peste etapele dificile din viața ta. Și nu știu exact cum să răspund la întrebarea asta, pentru că mi se pare că e diferit așa pentru fiecare persoană în parte. Fiecare trece prin perioadele dificile în ritmul lor și în același timp pentru fiecare perioadă dificilă poate ai un alt sistem de suport. Eu de obicei când am un moment mai nasol vin cu avionul în România și stau cu ai mei, pentru că ai mei de obicei mă cheer me up as much as they can și cred că sunt persoanele care pur și simplu îmi dau seama că iau lucrurile puțin prea în serios uneori și sunt gen, hai, ai 20 de ani, ce te plângi atâta, hai, treci peste, gata, mare chestie. Și pe aia sunt gen, da, știți ceva, aveți dreptate, mare chestie și încep să nu le mai iau în serios. Dar ăsta e un sistem de suport sau pur și simplu mă văd cu prietenele mele și stăm la o cafea și râdem și glumim, dar poate să fie 1000 de lucruri, poate să fie chiar inclusiv să ai un moment nașpa și vii acasă, îți închizi telefonul pentru 2 zile și te pui și să faci duș, te speli pe cap, îți faci gen full body shower și tot, o mască de față, începi să probezi
haine, începi să te pui în pat și stai și te uiți la un serial sau la un film, îți aprinzi o lumânare parfumată. Adică și ăsta poate să fie un sistem de suport care să te ajute într-un moment dificil din viața ta, pe care și eu l-am folosit de foarte multe ori, mai ales când sunt în Elveția și nu pot să vin fizic oricând cu avionul și să vin să stau cu părinții mei sau cu prietenii mei din România. Dar în același timp e foarte important că mai primeam întrebări, uitați, mai am aici întrebări despre prietenii și relații. Și un sfat așa despre prietenii pe care pot să vi-l dau, pe care altcineva de fapt l-a observat la mine, e că eu sunt genul de persoane care își oferă loialitatea foarte selectiv. Și pot să zic că chestia asta mi se pare o chestie foarte bună pe care am reușit să o dezvolt cu greu, pentru că înainte eram genul de om care pur și simplu ajuta pe toată lumea, dădea în stânga și în dreapta, pur și simplu eram prima care sărea. Și asta nu e un lucru rău, adică nu trebuie să fii un om rău, e foarte bine să fii un om bun, dar până, cum ziceam înainte, până după aia nu mai ești tu pe primul loc. Pentru că deja începeam să ajut pe toată lumea, să ascult problemele tuturor și îmi dădeam seama că nimeni nu mă ascultă pe mine, nimeni nu e acolo când eu am nevoie de o persoană. Și eu eram în 1000 de părți și cumva m-am pierdut pe mine și asta iar este conectată, v-am zis, cu să te pui pe tine pe primul loc, pentru că automat când eu deja mă pierdusem pe mine și eu nu mai aveam energie și nu știu ce, nici eu la rândul meu nu mai puteam să ajut oameni și pur și simplu am ajuns într-un punct în care eram mai singură și epuizată efectiv din punct de vedere energetic, pentru că îmi dădusem energia în stânga și în dreapta la toată lumea care voia să o primească și la rândul meu eu n-am primit înapoi lucrul ăsta. Și nu pot să condamn pe nimeni că n-am primit lucrul ăsta înapoi, pentru că nimeni nu mi este datoare mie nu mi este mie datoare să facă lucrul respectiv. Dar mi se pare o chestie importantă să cumva să ne găsim niște oameni foarte apropiați cu care să putem să facem acest schimb, pentru că iubire necondiționată o primim doar de la părinți. Nu există iubire necondiționată nici măcar într-o relație, nu există nici într-o relație de prietenie. Lumea vrea, mereu este o tranzacție, să zic așa. Fie că e vorba că persoana respectivă are nevoie de un prieten bun și tu ai nevoie de un prieten bun, e tot o relație, adică dacă tu nu ai mai vorbit cu persoana respectivă și nu știu ce, te asigur că persoana respectivă ar dispărea la un moment dat după un timp din viața ta și așa mai departe. Și mi se pare că să-ți găsești oameni de la care poți cumva, am mai spus eu chestia asta, de la care ai ce învăța și ei să aibă ceva de învățat de la tine, dar în același timp și cu care să poți să comunici și amândoi vă doriți cam același lucru unul de la celălalt, adică un prieten, să vorbești, să nu știu ce, pentru că e foarte important niciodată să nu te dai pe tine. Chiar dacă mai ajutăm oameni și e normal și e bine, e un lucru bun, nu e bine să ne dăm noi pe sine însuși pentru alți oameni, mai ales atunci când suntem epuizați și cumva trebuie să ne luăm timpul nostru ca să procesăm anumite informații sau anumite momente din viața noastră. Și cumva te uiți așa în oglindă și ajungi acasă și ești gen, da, mi s-a terminat bateria socială, dar mai am nevoie de puțin de ea pentru mine, dar nu mai e acolo. Și da. Acum cineva m-a întrebat cum îți alegi ținutelele, articolele în garderobă, îmi place foarte mult stilul tău. Sinceră să fiu, înainte cumva le pregăteam mult mai tare și eram mult mai picky cu hainele pe care le puneam pe mine, dar acum și atunci din secunda în care îmi cumpăr un articol vestimentar, deja în capul meu se fac o grămadă de outfit-uri și mă gândesc în câte să le port și încerc pe cât posibil să-mi iau lucruri care merg cu alte lucruri, ca după aia când ajung în dulap sau merg într-o vacanță sau nu știu ce, să-mi iau cât mai puține lucruri la mine și pur și simplu le scot și toate merg între ele cumva și încerc să mă gândesc cât mai mult la chestia asta din punctul în care îmi cumpăr haine, doar ca să nu le mai port o dată sau de 2 ori sau pot să le port doar într-o combinație sau 2 combinații de care o să mă plictisesc eventual. Și mi se pare că așa cumva sunt și mai sustainable, deși nu este ăsta neapărat gândul meu, dar I'm trying. Și cam asta fac eu ca să-mi aleg outfit-uri, le gândesc cumva dinainte să le combin ca să poată să meargă cam cu tot. Adică, de exemplu, ploverul ăsta alb merge cu o fustiță albă, cum stă acum îmbrăcată, cu o pereche de pantaloni gri, cu o pereche de pantaloni albaștri, cu o pereche de pantaloni negri, cu o fustiță neagră, cu ciocate, cu balerini, cu Adidas. Adică deja sunt foarte multe outfit-uri care se pot crea dintr-un singur plover alb, decât să-mi fi cumpărat un plover mov, spre exemplu, care n-ar fi mers cu toate lucrurile astea. Probabil ar fi niște outfit-uri care ies mai tare în evidență și așa mai departe, dar probabil ar fi fost 2 sau 3 outfit-uri de care eventual m-aș fi săturat, pentru că cât naiba să porți un plover mov. Bine, asta a fost așa un exemplu care mi-a venit acum. Văd că altcineva m-a întrebat câți ani sunt de tine și sora ta și cum vă înțelegeți.
Eu am 4 surori, suntem 5 fete. Toată lumea e foarte șocată când le spun chestia asta. Între mine și surorile mele mai mari sunt aproximativ 18 ani diferență. Și între mine și sora mea mai mică sunt 8 ani jumătate, aproape 9. Cu sora mea mai mică mă înțeleg foarte bine. E acum cumva la vârsta aia în care încearcă să mă copieze un pic, să inspire așa de la mine și este absolut adorabilă, dar și acum de machiaj, de TikTok, de Instagram, se înțelege cu toate prietenele mele, cred că vorbește cu ele mai mult decât vorbesc eu cu ele, adică e toată ziua pe Instagram și nu știu ce. Și la un moment dat m-am trezit, mă duceam la un eveniment Arc-en-Ciel și vorbeam cu Alexia, care are brandul, și îi spuneam: hei Alexia, nu știu ce, că vin și eu la eveniment, că bla bla bla, și face: da, vii cu Elisa, nu? Și eram, nu știu, o să întreb dacă vine și nu știu ce. Nu, că am vorbit deja cu Elisa, Elisa vine. Și eram gen, ok, dar este absolut adorabilă și ne înțelegem destul de bine, mai ales având în vedere diferența de vârstă. E și foarte, foarte deșteaptă și foarte vorbăreață și poți să vorbești o grămadă de chestii cu ea. Dar în același timp mai trebuie să-mi aduc eu aminte din când în când, stai un pic, că e doar un copil, nu poți să iei cu tine peste tot, nu poți să o duci la petrecere, nu poți să așa mai departe, că totuși e un copil și trebuie să-și trăiască un pic copilăria, adică înțeleg că ea încearcă cumva să fie ca mine, dar până să ajungă în punctul în care să fie ca mine ar trebui să-și trăiască un pic copilăria. Asta mi se pare o problemă cu copiii în general acum, pentru că sunt așa de pierduți în gen TikTok și Instagram și văd acolo un copil de 11 ani, vede o fată de 20 de ani că se plimbă sau că se duce la cumpărături sau așa mai departe, se machează și nu știu ce, și ei fac același lucru. Un lucru care nu mi se pare neapărat rău, dar după aia mă gândesc că stai un pic, astea fă-le un pic mai târziu, acum încă bucură-te de vârsta asta, adică eu, nu știu, țin minte prin clasa 6-a ce făceam eu, nu știu, mergeam și începusem să plec cu colegii mei să mergem, nu știu, la Make sau la Starbucks Victoria sau îmi făceam părul verde cu albastru de metil și veneau ai mei și mă certau acasă că ieșea ceva absolut odios, dar mi se pare, nu zic eu că mi-am trăit maxim copilăria, că și eu am fost un copil al internetului, adică și eu am avut toate aplicațiile posibile, probabil pe vremea era Musical.ly și așa mai departe, dar da, observ chestia asta, trendul ăsta în copii, că pur și simplu am început să maturizeze așa foarte repede, adică deja machiaje, haine, tocuri, corsete, chestii și pur și simplu mi se pare că chestiile astea ar trebui așa păstrate un pic pentru mai târziu. Fă-le când ai 17, 18, 19 ani, adică mai bucură-te un pic de momentul ăsta în care n-ar trebui să-ți pese, pentru că mi-aș dori foarte tare acum să nu mai îmi pese și să fiu așa, să ies cum vreau din casă și așa mai departe și să nu mai îmi pese. Nu știu, voi dacă aveți frați mai mici sau surori mai mici, nu știu dacă observați și voi chestia asta, dar așa e o chestie pe care eu am observat-o și parcă mă uit așa cu nostalgie și și aș vrea iară să fiu vârsta asta și să n-am niciun fel de responsabilitate reală și pur și simplu n-am nimic de făcut și da, să fie fun și să stai cu prietenii toată ziua la școală și chestii de genul asta mi se pare foarte distractiv. M-a întrebat acum cineva cum să-i făcut curaj să începi să postezi pe TikTok și să nu îți pese de părerea celorlalți. Sincer, eu am fost genul de persoană care nu mi-a păsat niciodată foarte tare de părerea celorlalți oameni. Adică mi-a păsat, dar de oamenii apropiați. Îmi pasă de părerea prietenului meu, îmi pasă de părerea prietenilor mele, îmi pasă de părerea părinților mei și așa mai departe. Dar așa pe internet, cumva, nu știu, poate nu știu dacă v-ați uitat la Gossip Girl, dar la un moment dat la final, când se află cine-i Gossip Girl și nu știu ce, se zice că orice reclamă, inclusiv aia, gen haterii, sunt o reclamă, adică sunt folositori și ei. Și cumva când mai primeam așa hate, eu cumva mă bucuram pentru că eram ok, ajunge la o audiență diferită față de aia pe care o am eu de obicei și înseamnă că cumva canalul meu sau pagina mea de Instagram sau pagina mea de TikTok crește și ajunge și la alți oameni față de oamenii care mă urmăresc pe mine. Și mereu am văzut-o ca o chestie așa foarte bună. Wow, we're expanding territory, adică este foarte bine. Și cumva, cred că cel mai cunoscut TikTok al meu era... Mă machiam la un moment dat și aveam, nu știu dacă mai povesti chestia asta, aveam un muc în nas și toate comentariile au fost despre chestia asta și mă întrebau lumea, de ce nu ștergi comentariile, de ce nu-ți blochezi cuvântul muci, nu știu ce, bla, bla. Și eram, ok, nu-i mare chestia, adică nu e ca și cum nimeni n-a avut vreodată un muc în față, nu știu, cred că aveam în față, în nas, cred că aveam vreo 15 ani. Mama, și TikTok-ul a făcut, nu știu, 200 și ceva de mii de vizualizări sau 300 de mii de vizualizări și o grămadă de urmăritori și o grămadă pe Instagram și lumea se certa acolo în comentarii și pur și simplu mi-am dat seama că dintr-o chestie de genul ăsta, în care probabil nu au fost foarte mulți oameni care au comentat, au fost, nu știu, 10 oameni, dar au fost foarte mulți oameni care după aia s-au luat de cei care au comentat, s-au creat certuri în comentarii, au apărut la alți oameni după aia și pur și simplu am primit foarte mulți urmăritori și mi-am dat seama că hate-ul și așa e
foarte, foarte bun, de fapt. Și în același timp, nu știu, mai primeam eu hate așa de la oameni de zi cu zi, oameni cu care mă știam, ziceau că postezi pe TikTok, ești penibilă, că nu știu ce, și pe aia am văzut că, după ce au văzut că nu neapărat că am succes, că n-am eu cine știe ce succes, dar pur și simplu că chestia asta e o chestie mișto și că merge cât de cât, am văzut că toată lumea au început și ei să posteze și mă uitam așa și nu să râd sau într-un fel, dar mă gândeam, voi ziceați de mine și acum și voi faceți același lucru, adică e cumva poate și o chestie de invidie, că cred că sunt foarte mulți hateri care dintr-o invidie nu pentru ce faci tu sau ce ai tu, și pentru faptul că ție nu-ți pasă și și-ar dori și ei foarte tare să nu le pese. Și mi se pare că, honestly, noi luăm așa totul foarte, foarte, foarte în serios, așa de zi, mai ales generația noastră, luăm totul așa foarte în serios ca atare și la finalul zilei internetul, TikTok-ul, Instagram-ul și așa mai departe nu sunt locuri reale, nu există. Postezi și arăți fix ce vrei tu din viața ta, poți să fii exact cine vrei tu să fii și nu e lumea reală. Adică da, există oameni care poate să-și facă o părere despre tine după ce se uită pe pagina ta de orice, dar la finalul zilei nu e viața ta reală. Viața ta reală e alături de familie, alături de prieteni și așa mai departe, care pun pariu că lor nu le pasă de chestia asta așa de tare. Nu știu acum dacă sunt eu așa un pic cinică când vine vorba de chestia asta, că sunt convinsă că sunt oameni care iau foarte în serios, sunt oameni care trăiesc din chestia asta, dar cel puțin așa e în cazul meu, pentru că nici nu sunt dependentă cumva de social media și e o chestie pe care o fac pur și simplu din plăcere și din distracție, că mi se pare mie foarte distractiv. Cineva m-a întrebat dacă putem să vorbim despre shopping-ul compulsiv și impulsiv, cum putem scăpa de chestia asta. Nu știu cum putem să scăpăm de chestia asta și eu o am. Am postat în fostul TikTok și fostul podcast despre chestia asta. Pur și simplu mă duc în magazin și dacă văd ceva care îmi place, mai ales dacă e ceva mai pricey, mă duc frumos acasă și mă gândesc să văd dacă în 2-3 zile m-am mai gândit la obiectul ăla sau am avut outfit-uri și pur și simplu mi-aș fi dorit să-l am acolo cu mine și dacă e cazul, mi-l iau. Dacă am uitat după 3 zile de el, înseamnă că nu aveam nevoie de el. Dar desigur că nu fac asta întotdeauna, pentru că uneori e și haosul ăla de moment, ești la reducere acum și nu o să-l mai prinzi, sau ești în vacanță și ești aici și nu o să-l mai prinzi, că pleci mâine și nu știu ce, și da, mai există cazuri, dar I'm trying și nu am un răspuns foarte bun pentru chestia asta, pentru că I'm doing it very often. Mă mai întreabă aici cineva, ai perioade în care n-ai chef să faci nimic? Da, am perioade în care mă trezesc dimineața și vine să mă dau cu capul de pereți, dar la finalul zilei sunt om și cred că toată lumea are genul ăsta de zile și după aia au o gură mare de aer, îmi fac skincare, îmi fac un duș, mă spăl pe dinți și îmi fac părul și mă machez și pur și simplu mă duc și mă plimb și sunt gen, viața e scurtă. Nu știu, am văzut la un moment dat acum câteva zile o chestie în care pur și simplu arătau orele din viața ta și câte ore dormi și nu știu ce și erau ai nu știu câte ore din viață în care să faci lucruri, care sunt foarte puține. Și mă gândeam, ok, am norocul să fiu într-unul dintre momentele alea în care pot să fac ceva și eu nu fac nimic, hai să fac ceva. Fie că să filmez ceva, fie că mă duc să mă plimb în parc, fie că mă duc să ies cu câinii pe stradă, fie că mă joc cu pisoii mei sau stau cu ai mei sau sun o prietenă să vorbim cu care n-am mai vorbit de mult, că și astea, chiar dacă sunt chestii mici, tot e făcut ceva, tot te-ai ridicat din pat și ai făcut ceva. Și, nu știu, cel puțin la mine funcționează, chiar dacă poate sună un pic superficial, să mă ridic pur și simplu din pat, să mă duc să-mi fac un duș, să mă spăl pe față și să îmi amintesc că stai un pic, ești sănătos, sunt sănătoasă, sunt la o facultate bună, am părinții mei care îmi sunt alături și pur și simplu get over it și hai să trecem la treabă, adică să facem lucruri. Și asta mă ajută pe mine foarte tare, motivația asta cu hai să facem acum treabă, noi românii. Mi se pare o chestie foarte amuzantă, nu știu dacă și voi ați auzit-o în familie, cu facem o treabă, mergem să facem o treabă. Toți părinții sunt gen, da, eu am treabă acum, mă duc la o treabă, nu știu. Chestia asta, conceptul de am o treabă, mi se pare mie foarte, foarte amuzant. Nu știu dacă și vouă. Mă mai întreabă cineva dacă ai perioade în care mănânci mai mult zahăr decât ar trebui. Sincer, nu sunt genul de persoană care să-mi urmăresc mâncatul. Am avut perioade în care stăteam așa și mi urmăream, cred că au fost vreo 2 sau 3 luni în care stăteam așa și îmi calculam caloriile și chestii de genul ăsta, dar nu m-a ținut foarte mult, nici cu sala, nici cu chestiile de genul ăsta, dar clar, probabil sunt perioade în care mănânc mult mai mult zahăr, mai ales suntem femei, adică noi avem așa un ciclu al corpului prin care trecem și uneori pur și simplu poftim și avem poftă și vrem mai mult zahăr și e perfect normal
și normal că am avut. Sincer, n-am stat niciodată să îmi monitorizez partea asta cu mâncatul și chestia, adică mănânc când am chef, ce am chef, dar într-adevăr nu mănânc foarte mult, adică de obicei nu termin o porție de mâncare, dar sunt o persoană foarte pofticioasă, adică dacă o să mergeți cu mine la restaurant, probabil acum s-ar putea să-mi sară cineva în cap și să-mi zică că waste-uiesc mâncare, dar efectiv sunt o persoană atât de pofticioasă și mai ales când vin în România, pentru că noi avem mâncare atât de bună. Mă duc la restaurant și cred că îmi comand câte 4 părți de mâncare, pur și simplu pentru că mi-e poftă, sună foarte bine pe meniu, avem mâncare foarte bună în București și în toată România în general. Și probabil că waste-uiesc așa mâncare, dar sincer eu sunt așa în general o persoană foarte pofticioasă la fel. Dar cu toate chestiile așa și cu parfumuri și cu lucrurile, am parfumuri pentru mood-uri, le amestec, nu știu ce, și cu machiajele, mereu le încerc, pentru că, nu știu, îmi place foarte tare să încerc chestiile și dacă e ceva pe meniu ce n-am mai încercat niciodată și îmi sună mie interesant, fiți sigur că o să mi-l iau. Pentru că îmi place foarte tare să încerc lucruri și cred că efectiv una dintre activitățile mele preferate este să mă duc în gen Carrefour sau într-un mega mare și nu știu ce și pur și simplu să mă plimb pe acolo și să fac cumpărături și când mă duc în străinătate într-o țară, cred că este una dintre activitățile mele preferate să mă duc într-un supermarket, dar lor să văd ce au în supermarketurile lor. Și cred că asta ar fi o idee foarte bună de first date. Gen, du-te cu un băiat random, băiatul de care îți place la un date, duceți-vă, nu știu, un metro sau ceva, cumpărați toate prostiile care vă trec prin cap și după aia duceți-vă și încercați să faceți ceva acasă. Mi se pare o idee de date foarte bună, cel puțin pentru o persoană ca mine. Foarte multă lume iar mă întreabă cum am reușit să-mi fac buletin de Elveția. Cred că am vorbit într-un TikTok. Nu mi-am făcut buletin de Elveția, adică nu e propriu zis un buletin de Elveția, pur și simplu un residence permit, pentru că Elveția nu e în Uniunea Europeană și trebuie să-ți faci un permis de reședință și trebuie să le reînnoiești în fiecare an, odată cu terminarea anului școlar și în fiecare an trebuie să mă duc și să mi-l fac din nou, să-mi fac poză, să-mi iau amprentele și adică nu e practic un buletin. Că îmi zice lumea că am stat foarte puțin în Elveția și cum am apucat să-mi fac buletin, pur și simplu trebuie să mi-l fac pentru facultate, altfel n-am cum să locuiesc acolo. Mă mai întreabă cineva, bună, de ce ai ales să spui fațete? Mi-am purtat foarte multe aparate dentare de-a lungul timpului și dinții mei au fost decolorați din cauza aparatelor respective și s-au decolorat, că am purtat foarte mult timp aparat dentar și pur și simplu trebuia să-mi pun, practic aveam compozit pe dinții de sus, că am fațete pe primii 4 dinți de sus, aveam compozit și compozitul respectiv se îngălbenește cu timpul și trebuie schimbat odată la 3 ani, așa că atunci când am avut 20 de ani, 19 ani anul trecut, aproape 20, am decis să-mi pun fațete ca să nu mai stau cu grija odată la 3 ani, să-mi schimb compozitul, pentru că era practic fix aceeași chestie prin care treci cu fațetele, adică tot mi se pila dintele și așa mai departe. Și asta e o variantă mai lungă, adică pot să stau, nu știu, 15 ani cu fațetele respective fără să trebuiască să îmi bat capul cu compozitul respectiv și pentru mine a fost worth it. Nu prea aveam ce face, cu compozitul pe dinți l-aveam de la 14 sau 15 ani, adică n-a fost neapărat, a fost și din punct de vedere practic, să zic așa, voiam să fac de mult. M-a mai întrebat lumea și așa ultimul topic pe ziua de azi, idei care mi se par interesante, planurile tale, carieră, familie, personal sau ceva controversat. Și vreau să zic așa că lucruri controversate nu cred că sunt, sau habar n-am, din punctul meu de vedere nu sunt. Planurile mele așa în general sunt să termin facultatea și după aia să muncesc în domeniul ăsta al hotelurilor, în ospitalitate, să muncesc câțiva ani și după aia să-mi fac un master pe care nu aș vrea să mi-l fac în ospitalitate, aș vrea honestly să-mi fac un master în artă sau în istorie. Sunt niște lucruri care pe mine mă pasionează foarte tare, mai ales istoria. Mie îmi place foarte tare istoria, mereu mi-a plăcut și cam asta este planul din punct de vedere educațional și al carierei și după aia să văd mai departe ce se poate întâmpla și ce pot face în domeniul ăsta, dacă pot să ajung să-mi deschid ceva sau dacă pot să ajung să am o poziție bună undeva. Din punct de vedere al familiei, îmi doresc foarte tare să am o familie la un moment dat. Sunt o persoană care a crescut cu niște idei destul de familiste și tradiționale, să zic așa, în casă. Deci, sigur, le susțin cu mare drag femeile care nu vor să aibă o familie sau așa, e pur și simplu alegerea fiecăruia și sper că într-o bună zi să am una. Îmi plac foarte mult copiii și sper să iasă fete, dar sincer la mine în familie ies numai fete, nu cred că mai ești un băiat de foarte mulți ani la mine în familie. Dar, da, cam astea sunt planurile mele așa pe viitor, foarte vagi, încerc să nu-mi pun așa limite ca să pot să creez eu lucruri pe parcurs dacă mai vine vreo idee și să nu-mi pun așa guidelines-urile, adică sunt puse foarte vag cât să știu că trebuie mereu să mă îmbunătățesc, mereu să învăț, mereu să creez experiențe noi și mereu să învăț lucruri, dar
Nu-mi place să-mi setez așa. Foarte mult timp cât eram mai mică îmi setam, pur și simplu ziceam, da, o să fac asta în 5 ani, ăsta e planul meu pe 5 ani și așa mai departe. Și mi-am dat seama că cumva mă stresam foarte tare pe lucrurile astea, uitând pe moment să îmi trăiesc viața. Adică dacă îți faci așa planuri pe viitor, cumva nu e un lucru rău, dar în momentul respectiv uiți așa să trăiești pur și simplu. Și da, cam astea sunt așa planuri, idei controversate, nu știu, că sunt pro-vaccin sau că sunt up pentru drepturile femeii la avort sau lucruri de genul ăsta, da, clar, dar nu cred că sunt neapărat idei controversate și chestia asta cu avortul mi se pare că e o carte care s-a deschis din nou, adică pur și simplu toată lumea a fost de acord cu ea după Ceaușescu în 67 și acum brusc toată lumea iar deschide subiectul ăsta. Mi se pare că degeaba și-o transformă într-o chestie politică și politica mă interesează foarte tare și îmi place foarte tare și am destul de multe idei pe partea asta. Putem discuta dacă vreți, deși nu știu dacă aș vrea eu neapărat să creez așa o chestie politică, dar nici nu pot să zic că sunt susținătoare a cuiva, pur și simplu așa din punct de vedere istoric, politic, îmi place foarte tare, mi se pare foarte interesant. Dar astea sunt lucruri așa care mă interesează pe mine în general, pe lângă partea de beauty și partea de fashion și partea de TikTok, despre care poate nu vorbesc suficient de mult, dar nici nu cred că interesează pe oameni foarte tare și prefer să-mi aleg așa oamenii cu care să discut genul ăsta de lucruri. Dar mi se par niște topicuri foarte interesante. Îmi spuneți și voi dacă vreți să mai auziți de genul ăsta de lucruri, n-am niciun fel de problemă. Și honestly, cred că mi-ar plăcea foarte tare la un moment dat în podcastul ăsta să am un invitat, dar nu știu pe cine. Și dacă aveți așa sugestii de cine ar putea să fie un invitat în acest podcast, ziceți-mi și o să încerc să fac posibilul să contactez persoana respectivă. Cam asta a fost pentru azi. Vă pup! Pa, pa!